Hola! Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă prezentăm a doua parte a călătoriei noastre din sudul Spaniei, iar dacă nu ați văzut prima parte, o puteți face accesând linkul din descriere, unde veți găsi experiența Gibraltar. Totodată vă invităm să vă abonați la canalul nostru, este gratuit și 80% dintre cei care ne vizionați nu sunteți abonați. Bine ați venit în al doilea cel mai mare oraș din regiunea Andaluzia, Malaga. Malaga este un oraș în care istoria nu este separată de prezent, ci coexistă cu el uneori chiar pe acea stradă la câțiva pași distanță. Este un loc unde o fortăreață maură privește liniștită spre un port modern, iar un teatru roman își spune povestea la câțiva pași de cafenelele aglomerate. Povestea orașului Malaga începe cu aproape 3000 de ani în urmă, într-o perioadă în care fenicienii, maestrii ai navigației și comerțului, probabil originari din zona Libanului de astăzi, ajung pe aceste țărmuri și întemeiază un așezământ pe care îl numesc Malaca. Alegerea nu este întâmplătoare pentru că acest loc oferă acces la mare, resurse naturale și o poziție strategică ideală pentru schimburi comerciale. Numele Malaca este cel mai probabil legat de procesul de sărare a peștelui. Nu întâmplător, aici se producea masiv pește conservat, unul dintre cele mai valoroase produse ale vremii. De-a lungul timpului, orașul nu doar supraviețuiește, ci se transformă constant. Romanii îl dezvoltă, construiesc infrastructură și îl integrează într-o rețea economică vastă, iar mai târziu, în perioada dominației musulmane, Malaga devine un centru cultural și economic important, cunoscut pentru producția de mătase și pentru arhitectura sa sofisticată. În 1487, orașul este cucerit de regii catolici după un asediu dur și îndelungat. A fost poate unul dintre cele mai dramatice momente din istoria orașului, populația a fost în mare parte înrobită sau alungată. Chiar și după recucerirea regilor catolici, orașul nu își pierde identitatea, ci continuă să se adapteze, acumulând influențe și construind încet ceea ce vedem astăzi. Portul din Malaga continuă să fie unul dintre cele mai importante simboluri ale orașului, un spațiu care a funcționat neîntrerupt timp de milenii. Portul din Malaga nu este doar vechi, este viu. Era unul dintre cele mai importante porturi din Mediteraneană în antichitate. Fenicienii îl folosesc pentru comerț, romanii îl extind, arabii îl consolidează, iar în secolul XIX portul devine motorul industrial al orașului. Malaga era unul dintre cele mai industrializate orașe din Spania în anii 1800. Zona portului a fost transformată recent într-un spațiu modern, unde promenada, restaurantele și galeriile de artă creează un echilibru între trecut și prezent. Plaja din Malaga, la Malagueta, pare o plajă obișnuită la prima vedere, dar aparențele sunt înșelătoare. Această plajă este în mare parte artificială. Nisipul a fost adus aici special, modelat, redistribuit. De această dată, marea învolburată ne-a adus aminte de psalmul care zice: un val cheamă un alt val la vuietul căderii apelor tale, toate talazurile și valurile tale trec peste mine. Psalmul 42:7. Zona era inițial ocupată de pescari, dar dezvoltarea turismului a transformat-o complet. Pe marginea plajei, mirosul de pește gătit pe foc atrage inevitabil atenția. Este vorba despre speto, o tradiție locală în care sardinele sunt preparate simplu, dar cu o precizie transmisă din generație în generație. Metoda a fost inventată în secolul XIX de pescari. Espeto sunt de fapt sardine înfipte în bețe de lemn și gătite pe bărci umplute cu nisip. Malaga nu este doar despre istorie, ci și despre artă contemporană, iar un exemplu perfect este Muzeul Pompidou din Malaga, deschis în 2015, care este prima filială Pompidou din afara Franței. Aici există anual expoziții temporare din diferite domenii, cum ar fi fotografie, design, arhitectură și video. Clădirea sa colorată contrastează cu restul orașului, dar nu intră în conflict cu acesta, ci creează un dialog între vechi și nou. Între port și centrul istoric se află parcul din Malaga. Creat în secolul XIX pe teren recuperat din mare, parcul este o combinație între grădină botanică și spațiu urban, unde plantele exotice și aleile umbrite creează o atmosferă neașteptat de liniștită. Deasupra orașului, castelul Gibralfaro și fortăreața Alcazaba domină peisajul, amintind de o perioadă în care Malaga nu era un loc de vacanță, ci un punct strategic esențial. Drumul până la Gibralfaro este de 1,4 km, are o diferență de nivel de 83 de metri și poate fi făcut în maxim o oră. Pe traseu veți găsi și locuri de unde să achiziționați suveniruri. După ce ajungi sus și vezi panorama, înțelegi imediat de ce locul acesta era atât de important și atât de greu de cucerit.
În același timp, orașul păstrează și urme mult mai vechi ale artei și culturii, precum Teatrul Roman, o construcție din perioada romană care a fost descoperită relativ recent, după ce a stat ascunsă timp de secole. Teatrul Roman este o lecție despre cât de ușor poate fi uitată istoria. A fost acoperit de alte construcții și redescoperit abia în 1951. Pietrele teatrului au fost folosite pentru construcția fortăreței Alcazaba. Construite în perioada Maură, aceste fortificații erau gândite pentru apărare, dar și pentru controlul complet al orașului și al portului. Au ziduri în formă de zigzag pentru apărare, turnuri de observație și există o legătură directă între ele. Un lucru care merită menționat este că transportul în comun din Malaga este destul de ok. În mijlocul acestui oraș plin de istorie se află și povestea unuia dintre cei mai influenți artiști ai lumii, Pablo Picasso. Născut aici în 1881, Picasso pleacă de vreme din Malaga, dar legătura sa cu orașul rămâne puternică, iar astăzi Muzeul Picasso oferă o perspectivă asupra evoluției sale artistice. Muzeul Picasso nu este doar despre artă, este despre identitate. Este interesant cum un oraș poate influența un artist chiar și după ce acesta pleacă. Unele teme din operele lui vin din copilăria petrecută aici. Construcția catedralei din Malaga, supranumită La Manquita, începe în 1528 și nu se termină complet niciodată. Banii au fost folosiți pentru alte proiecte. În plimbarea prin centrul orașului veți ajunge și pe Cale Larios, o stradă cu magazine. E chiar plăcut să te plimbi pe aici. Dacă vreți să mâncați local și proaspăt, fructe de mare, pește, preparate din porc, fructe și legume, vizitați piața Atarazanas între ora 9 și 14. Poarta principală este originală, din perioada Maură. Aici, istoria și prezentul se întâlnesc într-un mod direct, fără filtre, într-un spațiu care a fost cândva șantier naval și care astăzi este centrul gastronomic al orașului. Noi am pierdut ocazia de a mânca aici, ajungând mai târziu, dar chiar și așa, supermarketurile locale sunt foarte bine aprovizionate.
experiența Malaga nu ar fi completă fără mâncare. Bucătăria din Malaga nu încearcă să impresioneze prin complexitate, ci prin meniuri cu influențe arabe și mediteraneene. Preparatele locale sunt simple, dar autentice, de la paella și hamon până la pește proaspăt și fructe de mare. Iar deserturile precum tortillas, pâine muiată nou, lapte și miere păstrează influențe din trecutul îndepărtat al regiunii. Vă recomandăm patiseria La Canasta. Varietate de tortillas este foarte bogată și produsele de panificație sunt foarte bune și proaspete. Aproape fiecare cartier din Malaga are o patiserie La Canasta. Și bineînțeles, nu ratați un mic dejun cu churros, specific spaniol, dar aici cu rețetă tradițională specifică zonei Malaga. Churros sunt un fel de gogoși prăjite în ulei care se mănâncă cu ciocolată. La mai puțin de o oră distanță de oraș, peisajul începe să se schimbe treptat, iar liniștea urbană este înlocuită de o natură din ce în ce mai spectaculoasă. Mergem spre Caminito del Rey, un traseu care astăzi atrage mii de vizitatori, dar care pentru o perioadă lungă de timp a fost cunoscut drept unul dintre cele mai periculoase locuri din lume. Și de o parte și de cealaltă parte a drumului puteți vedea multe culturi de măslin și citrice. Povestea acestui drum începe la începutul secolului 20, într-o perioadă în care regiunea se industrializa, iar nevoia de energie devenea din ce în ce mai mare. Între anii 1901 și 1905, acest traseu a fost construit pentru muncitorii care lucrau la hidrocentralele din zonă, oferindu-le o cale rapidă între diferitele puncte ale sistemului. Nu era gândit pentru turiști, nu era făcut pentru plimbări sau pentru fotografii spectaculoase, ci era pur și simplu o necesitate practică, o soluție ingenioasă într-un peisaj dificil. Dacă vreți să nu ratați experiența Caminito del Rey, vă recomandăm să achiziționați biletele de pe site-ul oficial cu 2-3 luni înainte de vizită, altfel aveți șansa să nu mai găsiți bilete sau veți găsi, dar pe alte site-uri la prețuri mai mari. În 1921, regele Alfonso al XIII-lea traversează acest drum pentru a inaugura barajul din apropiere, iar momentul acesta îi oferă numele care avea să rămână, Cărarea Regelui.
Hidrocentrala de la Encantada funcționează din anul 1978 și produce energie pentru aproximativ 400.000 de oameni. Vechiul tunel al hidrocentralei este acum un refugiu pentru lilieci, considerați o specie pe cale de dispariție. În jurul hidrocentralei existau așezări ale muncitorilor, așezări care în timp s-au dărâmat sau au fost dărâmate pentru a construi rezervoare, însă capela a fost păstrată fiind anexată școlii pe care copiii muncitorilor o frecventau. Timpul însă nu a fost blând cu traseul de la Caminito del Rey. Pe măsură ce deceniile au trecut, traseul a fost abandonat, iar structura sa a început să se degradeze. Betonul s-a fisurat, bucăți întregi au căzut, iar în multe locuri au rămas doar fragmente înguste de potecă, suspendate la 10 sau chiar sute de metri deasupra râului. În acea perioadă, Caminito del Rey nu mai era un drum, ci o provocare. Un test de curaj pe care doar cei mai temerari îl încercau. Și evident, exact asta îl făcea atât de atractiv pentru unii oameni. După mai multe accidente tragice, autoritățile au decis în cele din urmă să închidă accesul. Timp de ani de zile, locul a rămas inaccesibil, suspendat undeva între legendă și pericol. Sub tine, râul Guadalhose continuă să curgă așa cum a făcut-o de mii de ani, sculptând încet acest peisaj dramatic. Culoarea râului se datorează sedimentelor de lut și gips provenite din regiunile Guadalteba și Antequera, ceea ce crește și salinitatea apei. Apa conține și pietre de calcar și particule de nisip, lucru care a provocat această eroziune de-a lungul secolelor. Abia în 2015, după un amplu proces de restaurare, Caminito del Rey a fost redeschis publicului. De această dată însă într-o formă complet sigură, dar fără a pierde nimic din spectaculozitatea originală. Deasupra canionului, păsări de pradă planează fără efort, complet indiferente la prezența oamenilor. Printre stânci puteți întâlni broaște și reptile și chiar și șerpi. Dar am fost plăcut surprinse și de prezența unor capre de munte specifice peninsulei iberice. Flora din Caminito del Rey este caracterizată de specii mediteraneene adaptate peisajelor stâncoase și muntoase, cu păduri de pini, stejari și tufișuri precum ienuperi și palmieri pitici. Zonele de pe malurile râurilor găzduiesc stuf, leandri și plopi, alături de flori sălbatice endemice care înfloresc primăvara. Astăzi, pasarelele din lemn și metal urmează fidel traseul inițial, dar oferă stabilitate și siguranță. Dar chiar și așa, este obligatoriu să purtați o cască pe acest traseu, unele zone fiind marcate ca fiind cu risc ridicat de accidente.
Zona El Chorro este cunoscută la nivel european pentru aceste canioane perfecte pentru practicarea cățăratului profesionist. Și totuși se pot întâmpla și accidente. În anumite afișe sunt menționate câteva victime. Canionul Desfiladero de Los Gaitanes se deschide în jurul tău ca o rană adâncă în stâncă, cu pereți verticali care se ridică la sute de metri deasupra capului. În unele locuri, spațiul dintre stânci devine atât de îngust încât lumina pare să pătrundă cu dificultate. Este un loc care nu încearcă să fie spectaculos, este pur și simplu copleșitor. La un moment dat nu mai contează dacă filmezi sau nu, doar mergi și încerci să procesezi tot ce vezi. Este genul de loc care îți schimbă perspectiva nu prin explicații, ci prin experiență. Gara de la El Chorro a fost construită în secolul XIX și, în ciuda lipsei de tehnologie avansată, proiectul conține 10 tuneluri care traversează stânca Los Gaitanes. A fost printre cele mai importante gări în perioada 1865-2007, fiind cea mai aproape de Caminito del Rey și a devenit și mai populară după vizita regelui Alfonso al XIII-lea. Această gară este printre cele mai bune exemple de arheologie industrială din Malaga, clădirea principală aproape neschimbată de-a lungul anilor, tunelurile înguste, depozitele de cărbuni pentru locomotive. În apropierea gării au fost construite și câteva fabrici de ciment, carbură, care este o substanță rezultată prin combinarea carbonului cu metal, și făină, ultima fiind obiectiv turistic astăzi. Când ajungi la final, nu simți neapărat că ai terminat un traseu dificil, fiind 3 km, însă simți mai degrabă că ai trecut printr-o stare, printr-un spațiu care te obligă să fii prezent. Și asta e partea cea mai interesantă, că nu este despre adrenalină, cum te-ai aștepta, e despre liniște, dar o liniște care te ține atent. La sfârșitul vizitei vă puteți odihni servind ceva. Întorcându-te în Malaga după o astfel de experiență, orașul pare diferit. Și poate că tocmai contrastul acesta între energia orașului și forța naturii este ceea ce face această regiune atât de specială. Dacă vă place shoppingul, vizitați și Plaza Mayor, un shopping din apropierea aeroportului, care are parcare gratuită. În shopping puteți vedea chiar și mersul trenurilor și al avioanelor. Malaga nu este un oraș pe care îl bifezi de pe listă. Este un loc pe care îl simți treptat pe măsură ce începi să înțelegi cum toate aceste straturi istorice, culturale, umane coexistă. Și asta e partea cea mai interesantă, că nu pleci de aici cu sentimentul că ai văzut tot, ci cu senzația că ai început să înțelegi. Și sincer, e genul de oraș care te face să încetinești fără să-ți dai seama. Spania continuă să ne încânte și vom reveni aici ori de câte ori vom avea ocazia. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!